Știați că Palatul Parlamentului are 3 metri grosime? Sau că la subsol sunt galerii subterane? Ei bine, chiar dacă da, eu tot o să vă arăt. Salutare curioșilor și bine v-am găsit la un nou episod din emisiunea Curiosity Land. Casa Poporului este a doua cea mai mare clădire din lume după Pentagon și prima clădire administrativă din Europa. Astfel încât astăzi am pregătit pentru voi un episod cu ce se ascunde sub Casa Poporului. În prima parte vă voi prezenta 8 curiozități, iar în a doua parte vă voi spune ce se află la subsol. Dar să nu mai pălăvrăgim și haideți să începem. Casa Poporului este un proiect vechi, foarte vechi și nebotezat. Ridicarea unui monument strategic, așa cum este Casa Poporului, nu a fost o idee care a înflorit doar în mintea lui Nicolae Ceaușescu. Chiar din timpul lui Carol al II-lea, oameni importanți și influenți începuseră să discute despre realizarea unei asemenea construcții. Și asta fără să fie botezată oficial Casa Poporului. 17 colective de arhitecți s-au bătut pentru a realiza Casa Poporului. Nicolae Ceaușescu nu era deloc un om ușor de mulțumit, da deloc. Iar acesta a organizat un concurs la care au participat nu mai mult, nici mai puțin de 16 colective de arhitecți. Șantierul Casei Poporului a fost unul enorm. Dintre toate proiectele prezentate, acesta a decis că uriașa clădire va fi realizată după planurile Ancăi Petrescu, arhitecta care a schițat pas cu pas monumentul din București. 30.000 de oameni au lucrat în 3 schimburi. Pentru a ridica impresionanta clădire, și țineți-vă bine, au lucrat 20.000 de oameni timp de 7 ani în 3 schimburi. Nu au ținut cont de frig, de caniculă, de ploaie, de ninsoare, însă au primit și niște bani foarte frumoși. 4. Ceaușescu vizita șantierul Casei Poporului la ora 14. În fiecare zi de sâmbătă, Nicolae Ceaușescu a plecat de acasă la ora 6 dimineața și a ajuns pe șantier la ora 14. Fiind însoțit de fiecare dată de către miniștri, acesta a vrut să vadă cum decurg lucrurile și dacă toate lucrurile sunt puse bine la punct. 5. Nici astăzi, Casa Poporului nu este terminată. Ați auzit bine, lucrările de la Casa Poporului încă nu sunt terminate. Imediat după Revoluția din 1989, toate lucrările au fost și state. Iar după a urmat chiar un lung proces ca oamenii să decidă dacă această construcție va fi demolată sau nu. Muncitorii și arhitecții care au reușit să scape din acele lucrări au relatat că au murit destul de mulți oameni încercând să construiască această clădire. Dar foarte puțini au decis să se demoleze, astfel încât nu s-a demolat și încă nu este terminat. Cu toate acestea, nu s-au găsit fonduri pentru terminarea sistemelor de ventilație din clădire. 6. Pereții au o grosime de 1 metru. Precum spune și arhitecta Anca Petrescu, aceștia sunt foarte rezistenți și au grosimea de chiar și peste 1 metru în cap. Ferestrele au 3 rânduri de geamuri. Acestea sunt unele speciale și au 3 rânduri de geamuri, iar ventilația din interior asigură o temperatură constantă de 20 de grade Celsius. Ușile, covoarele, clanțele din Casa Poporului sunt realizate din metale prețioase. Un alt subiect care vizează ample dezbateri vizează și bogățiile din Casa Poporului. Adevăratele comori sunt sculpturile în marmură, la care se mai adaugă și 700 de candelabre de cristal și uși sculptate în lemn. De asemenea, printre obiectele de valoare se mai găsesc și draperii create manual. Și decorațiunile din Ipsos sunt decorate cu foițe de aur. Și am ajuns la 9 galerii subterane și buncăre antiatomice. Un alt subiect ce a stârnit multe controverse este legat de ce se află cu adevărat sub Casa Poporului. Cea care a gândit clădirea a spus că există galerii subterane mari, dar și 2 buncăre antiatomice care pot adăposti oamenii care au nevoie de ajutor. De asemenea, în subteran se găsește și un adăpost antiaerian. Dar să trecem la lucruri mai serioase. Colonelul în rezervă Nicolae Covax, omul care a condus partea cea mai secretă a lucrărilor de la Casa Poporului, a făcut unele dezvăluiri. Pentru a își realiza sarcinile, a avut sub comandă peste 12.000 de militari rezerviști. În Casa Poporului se găsesc 5.000 de încăperi, iar în subteran sunt 7 etaje, un bunker antiatomic și o incintă cu pereți groși de 1,5 metri. Adăpostul antiatomic este compus din camera principală,
adică punctul de comandă, cartierul general, care trebuia să aibă legături telefonice cu toată paza militară din România și mai multe apartamente de locuit, destinate conducerii statului. Sala principală urma să fie dotată cu o masă în mijloc și cu foarte multe hărți pe pereți, bineînțeles hărți ale României. În fapt, este vorba de 20 de kilometri de tuneluri, realizate în așa fel încât să se poate circula prin ele cu mașini cu motor electric. Tunelurile principale leagă Palatul Cotroceni de Academia Militară, pe aceasta de Casa Poporului, iar de aici pleacă două tuneluri mari, unul spre Ministerul de Interne, iar celălalt spre Ministerul Apărării. Cele din Piața Revoluției sunt întrerupte din loc în loc de uși de 7 tone greutate. Asta pentru a închide etan zona în caz de necesitate. Sunt și multe tuneluri secundare, cum este cel dintre Casa Poporului și stația de metrou Izvor. Eu atât am avut de spus, iar dacă v-a plăcut, am rugămintea să dați un like la episod. De asemenea, dacă aveți sugestii de episoade, scrieți-le în comentarii, iar eu cu siguranță le voi citi. Și să nu uit, vreau să vă mulțumesc în special pentru feedback-ul foarte mare de la ultimile, nu știu, spunem 3-4 episoade. Iar dacă vreți să vedeți copii cu superputeri de mutant, dați click pe videoclipul din dreapta. Iar până data viitoare, nu uitați să rămâneți curioși în continuare.